Siciliana, comedie de Aurel Baranga. Într-o zi de vară, spre prânz. Suntem acasă la tovarășul Tache Valsamache din Ministerul Agriculturii. Tovarășul director n-a venit încă de la serviciu. În schimb au sosit, fiindcă nici n-au plecat, fiul său Bebe și prietenul acestuia, Nichi. Ascultă, Nicolae, eu am ajuns la o convingere, n-am noroc. Cine dracu m-a pus pe mine să fac agronomia? Auzi? Agronomie. Eu ți-am spus, te-am prevenit. Mă, Bebe, mă bagă-ți mințile în cap și rămâi repetent, mă. Tu nu... Cu ce stai și tu pe capul meu, Cobe? Dă o idee. Idee? De unde? Ți-am spus, iau o slujbă. Dar eu ce fac de 2 luni? Și la Prozar am fost. Toată speranța e la ăsta. Când e concursul? Păi mâine. Ai pregătit ceva? Astea 2 bucăți. Ia, hai. Calipso, ai, Calipso, ai, Calipso siciliana, Calipso, ai, Calipso, ce? Stai. E îngrozitor, Bebe. De ce? Pe raci ca un măgar. Ascultă la mine, Bebe. Nu te mai prezenta la niciun examen, că te dă afară, mă, ești afon. Am înțeles, la Prozar nu sunt locuri, în muzică sunt afon, cu alte cuvinte ce mai rămâne? Să plec la Râpele, nu? Sau să mi-o spui tu? M-am lămurit cum stau și cu tine. Mă, Bebe, mă, tu ai nebunit din disperare, mă, dar ce vina am eu? Mai te-am rugat să vorbești cu bătrânul meu. Ai vorbit? I-am ținut o prelucrare de l-am zăpăcit. L-am luat principial. Ce înseamnă a fi tânăr? Despre rostul și misiunea noului intelectual. L-ai luat prost. Cum? Da, infernal. Abar n-ai. Când am ajuns la capitolul îndatoriri obștești, a spus just. Așa a spus? Just. Era la paragraful în care îi spuneam: fiecare tânăr e obligat să-și facă un drum în viață prin proprie lui forțe. Aici a spus just. Păi dacă ai luat așa, ce să mai vorbim? Mi-ai adus aminte de copilăria lui petrecută la țară, i-ai trezit nostalgie, ce mai ai încurcat? Ai răbdare, Bebe. Dar vedeți, tovarășe Valsamache, am spus, există și o lege a adaptabilității individului la mediu. Zice, natura... Când mi-a spus asta m-a trezit. Zic, natura, de acord. Dar ce să facă Bebe, care e un citadin prin excelență în natură? Așa. Zice, să se adapteze, e agronom, să-și facă meseria. Nu-ți spun eu, ți-ai pierdut vreme de pomană. Nu, fiindcă am impresia că l-am clintit. Zic, perfect, de acord, agronom. Dar de tetanos ați auzit? Zice, care tetanos? Zic, tetanosul pe care îl poate contracta de condițiile inumane la care îl supuneți. Și ridic tonul, fiindcă îl supuneți la condiții inumane. Așa ai spus. Exact. Și ce a răspuns? A zis Nicolae, ești idiot, ce a ieșit. Vezi? Nu, am impresia că l-am clintit totuși. L-ai clintit atât de bine că dacă nu fac ceva prin forțe proprii, exact de azi, într-o lună, prietenul dumitale Bebe și valiza de carton și pleacă la Râpele. Nicolae, simt că nebune, simt că îmi pierd mințile. Stai mă. Moche, ce spune Moche? Nu spune, plânge. Săraca. Ieri a plâns atâta că i s-a umflat gâtul. Seara la teatru n-a mai fost în stare să scoată un sunet. Nu, singura nădejde la maică ta. Taci că vin. Hai la mine că de ieri m-am declarat bolnav. Știu și ești tot grav, mă. Cum 40 de grade. Aoleu, pe atunci diseară, ce facem? Nici o grijă, până diseară scade. Hai, du-te că vin și eu, du-te. Să rămână, doamnă, vă salut, amonoarea, domnul Valsamache. Ce-i cu Bebe, Nichi? Bine, doamnă Valsamache, bine, mult mai bine. Nu trebuie să vă speriați, nu, febra scade, n-are decât 39 cu 9. Stache, 39 cu 9. Și ce vrei să fac? Cheamă doctorul. Nu, doamnă, nu vă alarmați, nu e nevoie. Chiar din aur, înainte de a veni dumneavoastră mi-a spus: Nichi, mi-e mult mai bine. Vezi? Cu toate că simt că o să mor. Și mă rog, de ce să moară? Parcă dumneavoastră nu știți, domnule Valsamache. Dar ce să știu? Psihicul e bolnav. Și știți cum e cu pavlovismul? Dacă psihicul e bolnav, se destramă organismul. Mă duc să-i fac o fricțiune. Tache, murci tensiunea. Nu te ocupi de copil, ți-e indiferent. Mie? Ai nebunit? Nu știu care dintre noi e teafăr. De asta m-a dus eu copil pe lume, de asta l-am crescut mare, ca să vin acum și să mi-l ia. Nu mă despart de copil, Taiche, ai vorbit? Vorbit? Ce? Mi-a spus-o verde, tovarășe Valsamache, nu te supăra. Dar dacă dumneata vii cu asemenea cereri, atunci ce să mai vorbim de alții? Va să zic că recunoaște că mai sunt și alții. Copiii altora să stea aici la București, că e loc. Cu toate că nu-i nimic de capul lor. Și băiatul meu, fiindcă a terminat agronomia, să plece, să-l mănânce tetanusul. Păi ce dracu va veni la toți cu tetanusul? Da, ce mi-a venit? Întreabă-l pe Nichi să-ți spună. Tetanus este o boală care se ia de la cai.
Și mai ales de la țară. Ce vorbesc? Atâta lucruri să știi și tu care lucrezi în agricultură. Eu am încercat să vorbesc cu... Și? Da, și nu dau de el. Acasă, ce număr are acasă? Păi acasă 130948. Da, stai că dau eu de el, stai că dau. Ia să vezi. Așa. Da. Alo? Cu tovarășul Coacăze. Dar cine întreabă? Din partea tovarășului Valsamache. Da, lasă. Da, imediat. Tache, treci la telefon. Alo, da, eu, frate dragă, da. Iartă-mă că insist. Da, știu că te ai pe cap, sigur. Păi, evident. Dar e vorba de o chestiune. Da, de fiul meu, sigur că da. Păi eu îmi dau seama că e o problemă de ordin general, da. Bine, dar totuși, cum să-ți spun, frate dragă, o excepție se poate face, că vorba aia nu se dărâmă cerul. Da, așa, da. Da, sigur, da. Ce spune? Da, lasă-mă, nu, dumneavoastră, nu, ascult, da. Așa, da. Păi nu, eu voiam numai să spun că că e un caz special, fiindcă e și bolnav. Grav de tot. Da, e destul de serios. Păi, cred că e gripă. Da, sigur că... Bine, trece, evident că trece, sigur că da. Dar este și un alt aspect, aș spune, principial. Da, bine, eu voi încerca. Da. Atunci eu voi încerca și mai sus. Nu, te rog să nu o interpretez altfel, dar cred că după atâția ani de muncă, eu care nu-i așa, n-am cerut niciodată nimic, mă rog, da, cum să, ceva, să trăiești, a închis. Poftim. Acum ești mulțumită? Dar ce se închipuia, că nu mă așteptam? De la cine? De la Coacăze? E cochiul una lui Coacăze, ăsta să mă țină minte toată viața. La ce te-ai mai bătut în Tatra Tache dacă îți trimiți acum băiatul la țară? Dar când o să-i sprăvești? Când o să-mi aduci numire pentru băiat în București. Da, și până atunci? O să-ți mănânc zilele. Ia telefon, da. Da, Rodica, da. Nu, ferească Dumnezeu. Suntem foarte bine dispuși. Băiatul, bine. Da, lasă, Rodica, te chem eu după masă. Când vin niște musafiri din provincie. Pa, te pup. Acum. Și pe nenorociții ăștia la ce i-ai mai chemat pe capul meu? Eu i-am chemat, sunt rudele mele. Va să zic că după ani de zile îmi vin și mie niște oameni în casă și nici asta n-am voie. Ce-ar fi, Tache, să punem noi capăt acestui calvar? Tu-ți caut, băieți! Nu e mai cu minte să ne vedem fiecare de drum. Doar nu-ți închipui că stau lângă tine din interes. Slavă Domnului că am tras lângă tine și când nu erai director. Și pe urmă poți să-mi spui și mie ce procopseală am eu după urma directoratului tău. Taci, sigur că taci. Și știi de ce taci? Fiindcă n-ai ambiție. Eu în locul tău m-aș duce mâine la ministru și ea spune: tovarășe ministru, dar te duci? Nu te duci. Nu mă duc. Ei, află că mă duc eu. Cine dracu mi-a dus și pe nefericiții ăștia pe capul meu? Nu puteai să le spui la telefon că nu suntem în București? Păi, dar unde suntem? Pe teren. Dar ai dreptate, când ți-ai mai luat tu nevasta în deplasare ca să mă iei și acum. Ce sunt eu, Tache, să mă lași acasă? Cazanul de rufe, butoiul cu murături. Și dacă nu mai iei nicăieri bani, să nu mi-aduci toți nenorociții să-i o spătesc, că nu-s cantina. Da, eu i-am să trăiești, nenea. Să trăiești, bine ați venit. Da, bine. Ia, poftiți, intrați. Ia te uite la nene Anton, Tache, ce bine arată. Ai întinerit. Dar domnișoara asta cine mai e, că nu o cunosc? Ei, cum nu știi? Fifi. Cum?
Asta e Fifi. Uite, tache pe Fifi. Da, uite. Păi când ai crescut așa de mare, domnișoară, ca acum 10 ani? Da, avea 13. Vai, cum zboară vremea. Dar să-l vedeți pe băiatul nostru, pe Bebe. Bebe, așa e, Bebe. Bebe. Da, vină încoace, Bebe, că a venit unchiul Anton cu vară ta Fifi. Nici n-aveți idee ce bine îmi pare că ați venit. Păi da, Asta sigur. îi spuneam eu și lui Taiche înainte. Da, Avem și noi niște rude și alea ne-am uitat. Vai de mine, se poate că Așa e. și la noi, când s-a evit ocazia să ne repezim încoace, eu, lui Fifi, tot așa i-am zis. Acum, dacă e să mergem la București, unde să ne ducem? Zice și ea la tante Jenny. Nici nu știți ce surpriză ne-ați făcut. Și cât o să stați? Nu, că de seară plecăm înapoi. Vai, dar de ce așa de repede se poate? Și zi, s-a făcut domnișoara mare. Și ce învață dumneaei? Păi nu mai învață că a învățat. Te pomenești că a făcut ceva și a dat-o afară din școală? Nu. Ferească Dumnezeu, a terminat medicina. Păi ce credeți voi, că noi ăștia din Pitești stăm Dar unde a studiat? la Cluj? Așa, da, bravo. Eu de când eram mică i-am spus, fată, s-au dus vremurile când stătea domnișoara acasă și cosea la gherghefări, cânta la clavir. Tu să-ți iei o meserie. O vrea bărbatul să te țină acasă cu o coană, îl privește, treaba lui, liber. Tu să ai meseria ta. Și uite că m-a urmat. Doctoriță, băi! Ce spui, Tache? Și mă rog, ce specialitate? Epidemiologia. Da? Adică... Boli infecțioase. Vai de mine, și nu ți-e frică? Cum o să-i fie, nu-i fata lui Anton Androne? Uite că ne-am luat cu vorba și am și uitat că sunteți de la drum. Poate că vreți să vă spălați, să faceți un duș. Eu nu. Da, eu aș vrea, tanti, dacă se poate. Sigur. Medic, dar tot cochetă. Hai cu mine. Mânca oară mama de epidemiologă. Așa că asta-i Tache. Da, nene Antoane, da. Să știi însă că m-am bucurat de Fifi. Copiii care învață e lucru mare. Da, mai ales acum, că înainte noi știm, nu? Uite, cheamă pe Jenny și întreabă ce susțin și eu. Că eu tot pentru asta m-am bătut, domnule. Noi înțelegem altfel lucrurile. Păi bine, noi avem altă perspectivă, domnule. Da. Și chiar dacă vezi că dintr-o cauză sau alta lucrurile merg în unele sectoare mai greu, dar cu toate astea, vorba aia, dacă pui umărul și împingi, mișcă, nu? Mișcă. Păi nu există, mă înțelegi, să se ridice o problemă și până la urmă să nu o rezolvi. Păi da. Așa îi spuneam și eu în tren lui Fifi. Da. Astăzi e cu totul altfel decât era înainte. Da, dar nici nu se compară cu ce era înainte, mă, că nu orice problemă se punea, cum să spun... Superficial. Da, n-aș spune atâta superficial, cât la suprafață. Păi înainte ce era simplu și ce era complex complex. Exact. Păi astăzi poți să te aștepți ca o chestiune să ți se pară la început foarte simplă și în fond să fie complex. Da, și cel mai complex lucru poate să fie complex numai în aparență și în fond... Să fie simplu. Da, evident. Totul e cum te apropii de temă. Da, sigur, totul e să știi să înțelegi. Da, și mai e ceva. Da. Să-ți iei răspunderea. Da. Dar nici, asta e locul, dar nici nu te-am întrebat. Dar cu ce ocazie pe la București, nene Antoane? Nimic, o chestie foarte simplă, că asta îi spuneam și eu lui Fifi în tren. Da. Exact vorbele tale. Da. Vezi, Fifi, o chestiune care pentru noi e foarte complicată, dacă ai norocul să întâlnești omul pe nenea Taiche, de exemplu, devine dintr-o dată foarte simplă. Adică cum, că nu înțeleg. Despre Fifi e vorba. Ce-am spus? Da. Doctoriță. A terminat facultatea, diplomă, felicitări. Mă rog. Urmează să plece la țară.
Acu ea mititica, nu zice nimic, dar eu ca tată înțelege. Păi înțeleg. Numai tată să nu fii. Și atunci am spus Fițo, că eu când o alint așa îi spun. Da. Fițo. Fițo, niciun moment de pierdut. La gară, pe tren, la București, la unchiul Tache. Da. La mine? La tine, tăchiță, la tine, suflete. La tine, neamule. La tine, că altă nădejde n-am. Dă-mi o mână de ajutor. Dar cu ce? Cu ce? Cu Fița. Concret? Concret. Cât se poate de concret. Post, casă și buletin de București. Ce-ai rămas așa? Nu, mă gândeam. Zi post, casă și buletin de București. Atât? Bine. Voi până când stați aici? Până de seară. E vreme să facem. Da? Da. Stai, ce-i zice tu să ieșim o țără în curte, a? De ce? Păi să iau nițel aer, știi? Da, de acord, de acord. Așa, va să zică post, casă și buletin de București. Asta e! Ia uite, da. Cred că nu mai e nevoie să ne prezentăm, domnișoară Fifi, fiindcă ne cunoaștem. Mi-a spus tanti că ești cam suferind. Poți să te ajut? Ce te supără? Medic. Debutant. Mulțumesc. N-am încredere în medicină. Sceptic? N-am nicio încredere în știință. Și totuși ai urmat o facultate, nu? Tocmai. Suferința mea, domnișoară, poartă numele unei maladii pe care manualele și tratatele dumitale n-au înregistrat-o. Agronomia. Ai dumneata astăzi o predispoziție specială și vezi lucrurile în negru. Cum ai voie să le văd dacă nu mai am înaintea mea decât o lună de viață? Așa, o lună. 26 de zile numărate, domnișoară. Dumneata vezi acest calendar, domnișoară? Da. E necruțător ca o ghilotină. Exact de azi, într-o lună, omul din fața dumitale, vărul dumitale din partea mamei sau a tatei, nu știu, legăturile noastre de rudenie fiind suficient de încurcate. Mă rog. Omul care ți se destăinuie în această clipă a terminat cu Bucureștiul, cu această casă părintească de care leagă atâtea amintiri, a isprăvit cu lumea și civilizația și merge să se culce odată cu găinile, să se scoale 3 zile de cocoși, să facă discuții filozofice cu inginerul stației de montă, politice cu agronomul șef, să susțină o asiduă curte lirică moașei care are 43 de ani și 2 negi pe nas, într-un cuvânt să se neurastenizeze, dedicându-și cei 24 de ani ai săi netrăiți și dornici de viață, așa, agriculturii înaintate și sporirii producției de porumb la hectar. Desel, nu? Cum și dumneata? Ce înseamnă și dumneata? Te mărturisesc că nu mă așteptam. Să fi absolvit facultatea, apar chiar atât de analfabet? Nu, dar îmi închipuiam că odată terminate studiile, dumneata cu relațiile pe care le ai... Încercat pretutindeni și eșec total. Am vrut deci să abandonez disciplina căreia m-am consacrat la presiunile părinților și să intru într-o altă parte. Dar unde ai încercat? La tramvaie n-am reflexie, la circ n-am aptitudini, la osta sunt tafon. Văd în informația că la filarmonică e un post liber la partida de violă. Știi să cânti? Habar n-am, dar mai știi de unde sare iepurile? Nu pot totuși să înțeleg, nu există nicio posibilitate să rămâi în profesiunea dumitale la București? Nu sunt decât 3 posturi la institut pentru cazuri speciale. Atunci iată soluția, însoară-te. Noroc ai venit dumneata de la Pitești să-mi dai ideea. Și cu Muchi ce fac? Cine e Muchi? Prietena mea. Admirabil, te căsătoriști cu Muchi și ai rezolvat problema. Sau e vreun impediment? Se opun părinții? Nu, că habar n-au. Atunci? Nu vrea Muchi. De ce? E complicații, domnișoară, greu de înțeles. Ai trecut vreodată prin complicații, domnișoară? Ai iubit? De ce întrebi la trecut? E mult mai firesc să mă întrebi, iubești pe cineva? Și îți răspund tot așa de simplu, da, pe logotnicul meu. Mult? Nu știu, pentru că nu am termene de comparat. Te-ai întrebat vreodată noaptea când ești singură ce s-ar întâmpla dacă ar muri? Dar ai o imaginație lugubră. De ce să moară? E tânăr, sănătos, robust? Mie mi se pare că ar pieri pământul, că s-ar prăbuși universul și că rămas singur fără ea n-aș mai avea pe lumea asta niciun rost, nicio justificare. Atunci? Și totuși nu ne putem căsători. Bine, dar de ce? Cântă. Are înainte o strălucită carieră artistică. Cu atât mai bine. Pentru momente adevărat nu e încă recunoscută, cântă în cor, dar sunt sigur că o să vină vremea când va fi aclamată pe toate scenele și nu numai la noi în țară, dar și în străinătate. Tot nu văd. Domnișoară, se vede că
Vii dintr-un oraș patriarhal cu salcâmi, stradă principală și grădină publică, unde te întâlnești probabil seara cu logodnicul dumitale. Aici trăim într-o metropolă, o plasă uriașă de complicații, cu mii de fire, sfor și trape, unde noul se împletește cu vechiul, prezentul cu trecutul și amândouă cu viitorul. O cântăreață, soția unui agronom, cel puțin așa susține Muchi și cred că are dreptate. Devine o imagine neinteresantă, casnică, anodină, oarecare. Crezi? Ori dumneata nu știi de câte condiții depinde viața unei cântărețe. Corepetitori, regizori, dirijori, peruchieri, critici. Muchi mă iubește, mă adoră, mă adoră, dar nu poate să se căsătorească cu mine. E bine? Nu e bine. Deși recunoaște că ar fi soluția salvatoare. Da, însă și ce rost are să te melancolizezi pe dumneata cu problemele mele de viață, pe dumneata care ești atât de departe. Poate că nu sunt chiar atât de departe cum îți închipui. Cine poate pricepe suferințele altuia? Uite, stau și mă gândesc că ar fi foarte interesant. Ce? Da. Dumneata cunoști siciliana? Calipso? Nu. Casata? Nu, apărarea siciliană. Fii atent, te rog. E foarte simplu. Albul atacă pe flancul regelui. Negru pregătește contraatacul în centru și pe flancul damei. La mutarea E2, E4, negru răspunde cu C7, C5, controlând punctul D4. Da, există și varianta dragonului, în care negru își dezvoltă nebunul regelui la G7. Atunci se face rocada, atac la rege, șah și mat. Ai înțeles? Niciun cuvânt. Cum dumneata nu știi șah? Nu. Da, atunci, într-adevăr, e mai complicat. Fii atent, te rog, apărarea siciliană e o deschidere, pricepi, care dă șanse negrului. Dumneata joci bine, șah? Nu, deloc. Dar am învățat pe din afară toate deschiderile ca să-i fac plăcere logotnicului meu. Logodnicul dumitale e șahist? Campion pe Cluj. Ce vorbești? Sigur, în Ardeal nu mai are adversar. Și ce legătură are șahul, logodnicul dumitale, siciliana și cu mine? Una foarte puternică, urmărește-mă, te rog. Negru mută, albu mută, dă un pion. Nu, te rog, fii atent. Dumneata susții că dacă ai fi căsătorit, ai rămâne în capitală. Eventual, dar nu sunt. Vei fi. Exclus, nu vrea Muchi. O să vrea. Nu o cunoști. Las-o pe Muchi. Nici nu mă gândesc. Îi las-o pentru un moment, spui că nu se poate căsători. Exclus. Perfect, dispare de pe tabla de șah. Bine, dumitale, ți-e ușor. Dar trebuie. Ascultă, trebuie să găsești pe cineva care să vrea să te ia. Păi cum așa? Nu de tot, până rămâi în București. Care-i dement, hai să o văd și eu. Hai să ne gândim, poate Am găsim. impresia că ți arde de glume. Nu deloc. Iar eu îți repet, cine o să mă ia știind că nu are nimic de câștigat? Te înșeli, poate să aibă. Dacă nu văd eu, cum o să vadă alții? Fiindcă n-ai înțeles siciliană. Lasă. Răspunde-mi, cine o să mă ia de bărbat numai ca să-mi facă mie un serviciu? Care e nebuna aia? Eu. Cum? Da, eu. Dumneata ești nebună? Deloc. Sau atât cât trebuie pentru ca viața să fie plină de farmec și de fantezie. Domnișoară, văd că ai fantezie, dar de data asta n-ai priceput. Sau te faci că nu înțelegi. Am înțeles foarte bine. Eu o iubesc pe Muchi. Iubește-o. Da. Pe Muchi. Nu te oprește nimeni, iubește. În ceea ce te privește, nu te supăra. Cultiv sinceritatea până la cinism. Nu-mi spui nimic. Așa. Nu ești genul meu, ești brună. Iar dumneata inexpresiv și par bătrân. Am impresia că sâsâi. Da, și vorbesc în somn. În plus, chiar dacă mi-ai face cea mai seducătoare declarație de dragoste, nu servește la nimic. Îmi iubesc logotnicul. Și totuși te apucă o subită filotimie și ești gata să te sacrifici de dragul meu. Nu, te înșeli, amarnic. Cu dumneata personal nu mi-aș pierde niciun sfert de oră. Cu atât mai bine. Atunci? Îți repet, n-ai priceput siciliana. Iar o luăm de la capăt, negru, mută, G7, G4... Ascultă, susții că dacă ai fi căsătorit, ai avea șanse să rămâi în București. Să zicem. Cum să zicem, da sau nu? Poftim, da. Perfect. Dumneata știi pentru ce am venit eu încoace? Am terminat facultatea și trebuie să plec la țară. Felicitările mele, poate ne întâlnim. Eu la repele, dumneata unde? Mărturisesc că pentru mine nu e nicio catastrofă. Dar logodnicul meu... Logodnicul dumneavoastră mi-e foarte simpatic, dar ce am eu cu el? N-ai, adică ai. Și în orice caz ai răbdare, te rog, nu mă zăpăci. Logodnicul meu e campion de șah pe întreg Ardealul. Dar dacă rămâne acolo se ratează, nu mai are adversar. Înțelegi? Nu mai... Și ce vrei, să joc eu cu el? Trebuie deci adus în București. Acum ai priceput siciliana? Domnișoară dragă, te previn, nu-ți faci niciun fel de iluzie. În ceea ce privește jocurile, sunt literalmente idiot. Nu înțeleg nimic. Perfect, atunci mai simplu. Mută negru, fură calul, ia nebunul, să nu mai ureche. Deci, dacă ești căsătorit, rămâi în București. Exact. Te căsătorești cu mine. Ce interes ai? Ei, asta devin soția dumitale. Să zicem. Evident că să zicem, fiindcă toată căsătoria se face numai pe hârtie. Cum adică? Adică fără nicio obligație din nicio parte. Adică, da, până aici am priceput. Și ești de acord? Dar nu văd unde vrei să ajungi. Devin prin urmare soția dumitale.
devenind soția dumitale, sunt obligați să-mi dea un post acolo unde locuiește și lucrează bărbatul meu. E logic? Logic. În sfârșit, ai înțeles, Siciliana. Ne căsătorim, rămâi în București, câștigul dumitale. Obțin serviciu în capitală, avantajul meu. N-am investit niciunul dintre noi nimic. Înțelegi ce vreau să spun? Da, și imediat ce lucru e făcut, divorțăm. Da. Și logodnicul dumitale? Încheie partida. Din clipa în care stau în București și sunt divorțată, mă mărit cu el. Soțul își urmează soția, deci trebuie să-l transfere. Deci vine în capital. Ce părere ai? O clipă. În primul rând mi se pare suspect un fapt. Vorbești necontenit de el și nu de dumneata. Ți-am mai spus. Dacă ar fi după mine, mie mi-e bine oriunde. Dar știi, e vorba și de tata, pentru care ideea plecării mele la țară echivalează cu o dramă. Și pe urmă e el, nu? Da, deci te sacrifici. E atât de bine să poți dărui unui om secunda ta de grație, clipa ta de sărbătoare. Încep să mă înduioșez. Inutil, mai ales că e vorba de un joc în care nimeni nu riscă și toți partenerii câștigă. La ce te gândești? Da, se pare că raționamentul dumitale e just, dar e atât de perfect încât nu se poate ca pe undeva să nu fie fals. Unde? Nu știu, și pe urmă construcția mai are un defect. E logică, n-am încredere decât în absurd. În al treilea rând să vedem ce spun juriștii. Sunt singuri în stare să le încurce pe toate în asemenea hal, încât până la urmă să iasă totul bine. Nicoloe, lasă tot și vino imediat jos. Am nevoie de luminile tale juridice, domnule. E avocat? Nu, repetent, dar topă de carte. Știe toate legile și HCM-urile pe din afară. Un singur lucru nu știe, să-mi găsească mie un post în București. Nu s-ar putea spune că ai un spirit prea practic. Nu, domnișoară, sunt un poet ratat. Sau, dacă vrei, un ratat poet. Nu găsești că e prematur să vorbești de ratare? Și ca ratat, dacă vrei să te realizezi, trebuie să o iei din timp. Nicoloe, prietenul meu, de care ți-am vorbit, și domnișoara doctor Androne. Și acum fii atent, Nicolae. Foarte atent. Cum spune că se numește figura aia, domnișoară Siciliana? Siciliana. Despre asta e vorba, Nichi. Despre mine, campionul pe argal, domnișoara și noi trei, Siciliana. Ai înțeles? Da, tot. E foarte coerent și foarte simplu. Da. Atunci urmărește-mă. Dacă, e o ipoteză, dacă mă însor cu domnișoara, am șanse să rămân în București? HCM numărul 137.391 din 951. Perfect. Soția mea, mai exact pseudo-soția mea, soția mea aparentă sau prezuntivă sau ipotetică, nu are importanță, asta fiind o chestie absolut intima noastră. Așa. Are dreptul să rămână și ea în București? HCM 947.368 pe 51. E același HCM? Nu, ăsta e altul, dar cu un conținut analog, completându-l pe bine, asta e treaba ta, că de ce e jurist și de-aia e rămas repetent. Atunci înseamnă că ne putem căsători. Evident. Și divorța? Clar. Sigur? E sfânt. Am impresia că divorțul ăsta e o chestiune mai complicată, nu e atât de simplu. Nicoloe, nu te juca, aici e o problemă serioasă. Dar răspund cu capul, mă. Da, de capul tot ce să alege? Ce o să spună? Cine? Hai că știi tu. Nu înțeleg. Persoana, mă. Care persoană, mă? Mă, bebe, mă, tu ai nebunit de tot, mă. Ființa, mă. Care ființă? Muchi! Muchi, trebuie să înțeleagă, doamna. Și dacă nu o să vrea? Preferă să-l vadă plecat? Habar n-am, da, e și ea om, are și ea punctul de vedere, demnitatea, orgoliu ei de femeie, nu? Am spus eu că repetentul le vede. Ce e de fapt? O clipă să mă gândesc. Da, gândește-te, dar repede. Da, m-am gândit. Asta e. Căsătoria nu trebuie să aibă loc în București. Asta, dar unde? Oriunde, dar numai în București. De ce? De ce? Primul, în București se cere un termen de 15 zile de când introduci actele și până te face fericit. Ori voi sunteți grăbiți, ori voi n-aveți timp de pierdut. Secundul, aici află Muchi. Și terțiu, bate la ochi. Atunci întrebarea, unde se însoară un agronom? La țară. Ce ai nebunit? Ai răbdare, ascultă. Plecați la țară, vă căsătoriți, stați acolo 2 săptămâni la locul crimii. În timpul ăsta trimiteți certificatul la București și bătrânii trebuie să fie încredințați că e vorba de o căsătorie, în toată regula. Iar aici Nicoloe o montează pe bătrâna, bătrâna îl pune pe bătrân în frigare, bătrânul se dă peste cap, îți iese numirea, ceau și pusi. Nicoloe, joc pe mâna ta. Losul cel mare. Poftiți la masă, copii. Vai, cum te simți, bebe? A scăzut temperatura? De tot, doamnă, de tot. Haidați dincolo, că Tache și cu Anton s-au și înfructat din aperitiv. Tocmai aveam să vă fac o comunicare. Stai să chemăm și pe dege. Domnul Varsamache! Domnul Varsamache, poftiți, vă rog. Așa. Scumpul meu tată, iubita și devotata mea mamă, stimate nene Androne, dragul meu prieten Nicoloe, dați-mi voie, cred că ar fi potrivit și un pahar de vin. Da, de vin. Nu, de țuigă bătrână, de prune. Știi cum merge unt, bei o de la migeană și a doua zi. Dați-mi voie să vă aduc la cunoștință că acum 5 minute a avut loc sub acoperișul acestei case principiale un eveniment.
Uite că sunt emoțional. Spune, dumneata, Fifi. Nu, te rog, vorbește. Dar ce copii, ce s-a întâmplat? Nimica, mamă, o vezi pe Fifi, mă vezi pe mine. Ce să mai întindem? Asta e, ne-am logodit. Da. Bravo. Simplu, ne-am logodit. Nache, copilul a nebunit de febră. A spart termometrul. Nu, coană mare, nu te speria, secolul rachetii. Și știți unde o să aibă loc nunta? Unde mă rog, atâta lucru am și eu dreptul să aflu. În cinstea tovarășului director Valsamache că lucrează în agricultură, la Râpele. Ca să vezi, Stache, vorba ta, Adineoară, că parcă ți-a ieșit porumbelul din gură. Ce e complicat e simplu și ce e simplu e complicat. Fără să știi, ai spus o vorbă mare. Eu nu mai spun nimic, fiindcă simt că mi se urcă tensiunea. Poftiți la masă. În holul fostei vile din Râpele, astăzi casă de oaspeți, în mijlocul unui parc, la capătul unei lungi alei cu plopi. Alo, da, casa de oaspeți. Păi cine vrei să fie, eu? Da, acolo cine e? A, dumneavoastră, să trăiți. Tovarășul? No, cum să se scoale? Păi dumnealui înainte de 11 nu face ochi. Da, dumnea ei, da, o aud umblând pe dincolo. Numai decât. Doamna doctor, tovarășa doctor, la telefon! Imediat. Așa. Zice că vine sfârșitul pământului. Nu, că vorbeam și eu așa singură. Da. Oameni tineri, zdraveni, teferi, luați de 2 săptămâni. El dincolo, e acolo. Așa o fi moda acum. Bună dimineața, telefon. Da, mulțumesc. Alo? Tovarășul Damian, bună dimineața. Nu, încă nu, dar până vine șareta sunt gata. Nu, dimpotrivă, îmi face plăcere. Nu sunt obosită deloc. Am dormit ca un bolovan. Plouă? Da, plouă, adevărat. Cu atât mai bine. Mergem și la malul cu dusi? Dar unde vine asta? Da, foarte bine. Iau și trusa cu mine. Perfect. În 10 minute. Nu, deloc, mă bucur. Nu, ziceam că mă bucur. De ce? Așa, simplu. Da, la prânz mâncați aici? Sigur că da, sigur. Și tovarășul? Da, cred că da. În orice caz întreabă. Da, vă fac borș, pui și papanaș. Admirabil, bravo, Trinca. Pentru o casă civilizată ușile se închid cu mâna. A spus ceva? Cu putință, fără zgomot. Spune-mi, te rog, vaca aia de sufereastra mea muge așa în mod obișnuit sau se află actualmente într-o situație specială? Care vacă? Aia melancolică. Păi nu e vacă, e bou. Atunci se explică. Da. Vreți să beți cafeaua? Cafea? Lichidul ăla negru se numește aici cafea. De ce umbli, tovarășe, cu eufemisme? În sfârșit, du-te și adu-mi cafeaua. Cu ce? Da, acum. Te-ai trezit, bună dimineața. Mă întreb dacă am dormit. Cred că s-a pus la cale împotriva mea un complot. Asasinarea prin zgomote, greieri, broaște, păuni, vaci și uși. Eu mă duc cu Damian la malul cu duzi. Mă rog. M-a rugat inginerul Călinoiu să-i văd niște oameni care lucrează la o rezărie. Clar. E un tip foarte drăguț, inginerul. Da, mă rog. Niște mă îndoiesc. Mai e drăguț ca Damian? De ce ești rău? Nici nu-l cunoști. Regret profund. Mă rog, mă duc cu șareta și într-un ceas și jumătate sunt o vreme splendidă, plouă cu găleata. Ador să umblu prin ploaie. Și eu, în mașină. Îmi place zgomotul ștergătoarelor pe parbriz. Da, spune-mi, te rog, cât e ceasul? Da. După meridianul Râpele, 11 și jumătate. Perfect, înseamnă că pot să trec și pe la preventoriu. Tot cu Damian? Sigur că da. Știi că preventoriu a fost terminat acum câteva săptămâni. Păcat că nu vrei să ieși, bebe. Să știi că pierzi. Îmi dau seama, sigur. Au o creșă model. Serios? Și un combinat de conserve. Și combinat? Păi de ce nu spui? De când?
Combinatul acum se clădește. Sper însă că sunt avansați. Clădirea de roșu e gata. Atunci m-am liniștit. Damian zicea... Ce spunea? Te amuzi. Deloc, sunt profund interesat să știu ce spunea Damian. Nu, nimic. Îți jur, mor de curiozitate să aflu ce spunea Damian. Dacă l-ai cunoaște, sunt sigură că te-ar interesa. Am nicio îndoială. Ieri în drum spre Podețu ne-am abătut pe la niște săpături. S-a descoperit aici nu departe, la 6 km, o așezare preistorică de acum nu știu câte mii de ani. Ne-am apucat să scormonim la nimereală și am descoperit un ulcior înflorat. Știi că Damian spunea că e din neolitic. Formidabil. Am găsit și un cuțit de silex. Nu mai spune. O furculiță n-ați găsit? Uite ce te rog, fii drăguță și vin astăzi mai devreme la prânz să mâncăm împreună. Te supără? Nu, deloc. Aș vrea să stăm puțin de vorbă. Sunt câteva lucruri care ne privesc pe amândoi. Să le punem la punct. Da, mă rog, foarte bine. Dar spune-mi, te rog, n-am putea lăsa pentru de seară? Asist la o contravizită și după aceea stăm de vorbă cât vrei. Aș prefera la prânz. Înseamnă că e urgent? Nimic nu e urgent pe lumea asta, e oportun. Bine, bine. Atunci fug și mă întorc pe la 1, da? La revedere. Poftiți cafeaua. Poți să strâng la dumneavoastră în odaie? Pe ce interes ai? Atunci să fac curățenie la doamnă, că eu nu pot să stau. Mă rog, cum îți dictează conștiința. Dumneata știi care e cel mai mare păcat pe lumea asta? Da, să furi. Așa. Să minți? Nici pomeneală. Imixtiunea în habitudinile omului. Ai? O fi? Da. Intră! Ciao, bambino! Niki! Salut rural! Ce-i cu tine, Nicaloe? Am aterizat în inspecție. Hai, suflete călător, îndrăznește, suflete! Sper că n-ai nebunit și n-ai adus-o și te muci. Ba da, uite-o! Muchi. Dumnezeule, ai aflat că sunt aici împreună cu... Da. De la cine? Spune, Niki, de la cine a aflat? Habar n-am, dar tu nu știi că un secret nu ține mai mult de 3 zile? Așa că am adus-o să vadă cu ochii ei, să se convingă și să se potolească. Cum ai fost în stare, bebe? Niki, tu nu ai explicat? Ba da, zice conving. Eu te mint pe tine, Muchi. Jură. Jur. Ok. La unde e? Cine? Fe, unde e Fifi? Nu știu, la malul cu duzi. Unde? Umblă în ocă. Cum arată? Să-ți spună, Niki. Unde stă? Cine? Respectiva. Acolo. Și tu? Dincolo. Bebe, tu mă minți și eu te omor. Mă rog, dacă îți face ție plăcere. Nu-mi face plăcere, dar te omor, bebe. Bebe. Da, băi, cum ați nimerit aici? Păi Nicaloe să nu găsească, bă, prin sfat. Am făcut o inspecție, am stat de vorbă cu președintele, drăguț bărbat. Cum ați că îl cheamă, Muchi? Damian. Are memorie, l-a reținut, ai văzut? Foarte simpatic personajul. Am făcut o scurtă ședință, câteva observații privitoare la culturi. Apropo, Orzu face parte din Păioase. De ce? Nu-mi place cum arată Tarlaua. Nu-mi place Tarlaua. Da. Și unde o să stați? Cum unde o să stați? Aici o să stați. Unde? Ce te miri așa? Aici, la casa de oaspeți. Vezi că nu-i convine? Vezi că-l deranjăm? Hai, Niki. Stați, mă, unde vă duceți? De ce să plecăm, Muchi? Nu plecăm deloc, e foarte plăcut. Au și baltă, dacă e baltă trebuie să fie și pești. Mergem la pescuit noi doi. Dacă vrei rămâi, te privește, eu plec. Nu vezi că nu i-a făcut nicio plăcere? Dulceața lui. Lasă, fără infuziuni. Altceva, am rămas uluit, nu mă așteptam. Da, sigur, stric socotelul. Termină cu prostiile. Ce e pe acasă, Niki? E perfect. Ce se aude economia? Ierse. Când? Azi, mâine trebuie să iasă. Vezi, mă, ok. Nu mă interesează. Unde mâncați? Aici. Împreună? Ce vrei? Trebuie să salvăm cât de cât aparențele, nu? Bebe, o să mai ai pe conștiință. Ce vrei, să se afle și să aruncăm totul în aer? La stat cum ai prezentat-o, Ricky? Pe cum să... prezinte nevasta lui? Da. Nevasta lui? Stai, mă, ce? Eu n-am voie să mă însor, egoist ești, bebe. Da, bun, perfect. Pentru toată lumea așa rămâne. Nevasta ta. Și pentru Fifi? Și. Vezi că și început să-i fie frică de ea? Mie? Dar ce mie? Recunoaște că-ți place. Termină. O iubești? Ești nebună. O adori. Potolește-te, Muchi, chiar încep să plângi și-ți cauzează la cos. Unde o să dormim, bebe, dragă? Sus. Sunt camere sus? Două. Da? Eu nu dorm sus. Muchi, dragă, înțelegi. Aici te afli într-un sat unde se observă și se comentează totul. Gândește-te la mine, gândește-te la bătrânul dacă ar afla. Nu dorm sus. Muchi. Unde-i camera ei? Ce? Nu, Muchi, nu deschide. Eu n-am intrat niciodată, Muchi, nu deschide. Bam să deschid. Muchi, fii cu minte. Eu să fiu cu minte? Mie îmi spui să fiu cu minte, de pe la o parte să intru. Muchi, vreau lasă. să vă ce ascund, să vezi Niki că ascunde ceva văd de la o nimic, lasă. parte, bebe. Dacă nu te dai la o parte, sparg geamul. Muchi, tu ai nebun de tristețe, pe cuvântul Lasă-mă să meu. sparg geamul. Dacă nu sparg geamul, îi sparg lui cap. Mă rog, e mai convenabil asta. Lasă-mă să sparg geamul. Te rog.
Nu face nimic, vai. Vai de mine, dar poftit, dar intrați, vă rog. Ce surpriză. Doamnă, în viață numai surprizele contează. Restul e plictiseală și obișnuință. Cine a spus asta? Da, cred că eu. Îmi dați voie, doamna doctor Valsamache, soția mea. Luați loc, vă rog, luați loc. Când ați... Adineauri, da? Nu vă deranjați, mai ales că noi suntem și grăbiți. Nu-i așa, draga mea, Muchi? Da, dragul meu, Muchi. Cum nu locuiți aici? Ba da, dar acum suntem grăbiți. Foarte grăbiți. Nu, iubita mea. Așa că trebuie neapărat să plecăm, neapărat. Bine, dar încotro. Așa, fără țintă. Hai, Muchi, hai. Și vă rog, nu vă ocupați de noi. Musafirul e ca peștele. Dacă stă prea mult, miroase. Mergem la pescuit. Hai, Muchi, hai. Să-ți mâine. La revedere, bebe. Pa, mai, la revedere. Nu știam că Nichi e însurat. Nu știai? Nu. Și ce te mire așa? E însurat, a mai fost însurat, va mai fi însurat, nimic mai logic și mai firesc. Da, posibil. De ce posibil? De ce această nuanță de dubiu? Voi femeile sunteți însă și întruchiparea îndoielii. Dimpotrivă, eu am numai certitudini. Pot să vă servesc masa? Te rog, Tinca, te rog. Mi-e o foame îngrozitoare. Nu știu ce se întâmplă, dar de când stau aici am o foame de lup. Da, să te ajut puțin. Știi că de mâine lucrez la dispensar ca și cu mașini cadrată? Felicitările mele. Mie mi-ar fi plăcut mai mult la spital, dar Damian susține. Citesc din el ca din clasici. Azi dimineață trebuia să mergem la malul cu Duzi. N-ați mai fost? Nu, mergem după amiază cu inginerul Călinoiu. Și Călinoiu e drăguț? Alt gen, nițel posac, aparent ursuz, dar dacă ajungi să-l cunoști, extrem de agreabil. Cu foarte mult farmec. Experimentează aici un nou tip de cultură a porumbului. Da. Vai, ce bună e ciorba. Să dau drumul la radio, te deranjează? Nu, te rog. Da. Știi că au aici o mică orchestră de cameră? Da. Cântă și Damian? Pleșa. Ăsta cine mai e? Cine? Pleșa? Zootechnician. Da. Un tip senzațional. 2 metri înălțime, 125 de kilograme. Și cântă Mozart la vioară de vin. Diafan, îmi imaginez. Puiul ăsta e formidabil. Tinca merită toate felicitările. Da. Țineam de mult să-ți vorbesc. Dar ne vedem atât de rar încât... Dar nu din vina mea, tu stai tot timpul în odaie. Iar tu circuli ca un factor poștal. Nu mănânci? Nu, mulțumesc. Atunci o să iau și porția dumitare, da? Da, și ce vrei să-mi spui? Că partida noastră se apropie de sfârșit. Adică? Siciliana se desfășoară așa cum ai prevăzut. Ne apropiem de final. A venit Nichi, de asta s-a deplasat până aici să-mi aducă numirea de la București. Mi-a spus că e asigurată, da. Bravo, formidabil. A dumitale va urma automat. Se apropie de scadența. Va trebui să introducem acțiunea de divorț. Ei, nu se poate. De ce te miri așa? Dar de ce graba asta? Te contemplu, domnișoară, și sunt silit să meditez asupra naturii acestei enigmatice ființe care se numește femeia. De ce? Bine, domnișoară dragă, dar se pare că memoria dumitale e totalmente deficitară. Suferi de amnezie. Ia un papanaș. Ai o portă de mâncare că m-ai speriat. Mai departe? Cine a propus să jucăm acest joc? Eu. De ce? Spune dumneata că eu sunt ocupată. Din devotament pentru logodnicul dumitale, exact? Exact. Ei bine, stai cu mine de 22 de zile aici, în care timp nu ai pronunțat niciodată numele. Zău, de unde știi? Pe când? Unde? În gând? Crezi că marile declarații trebuie să fie neapărat zgomotoase? Uite, îți fac o confidență. Îmi plac mult mai mult sensurile presimțite, pauzele, tăcerile. Da. Cel puțin el știe în ce loc te afli. Evident. De unde? I-am scris. Pe ce adresă? De la Deva. Pe ce caută la Deva? Campionat pe regiune. Da, și ce i-ai scris în scrisoare? Tot. Da, ce gândește bietul om, știi? Gândește ce i-am scris. Ei, cum poți avea naivitatea sau cinismul să-ți închipui că trimițându-i o scrisoare i-ai alungat toate bănuielile, toate gândurile negre, toate îndoielile? Nu uita că distanța amplifică dubiile și deformează judecățile. La nopțile lui de insomnie te-ai gândit, la ceasurile lui de amărăciune, de decepție, poate de disperare ai meditat? În timpul ăsta, dumneata bați coclaurile cu Damian, cu... sunt în rost de scrupule, domnișoare, și de remușcări. Ia un papanaș. Hai, fă-mi plăcere. Nu. Hai, te rog. Nu. Nu-i așa că e bun? Mergi. Încă unul. Nu, te rog, hai pentru mine. Te rog, așa. Faci progrese. Da. Lui Damian îi plac papanașii? Mă plictisești. Ce să fac, n-am probabil verva lui Damian. Damian are vervă. Dar îți imaginezi că avea vervă înseamnă să debitezi cu oarecare volubilitate, platitudini? Te-am avertizat, sunt mediocru. N-ai exagerat. Nu-l văd bine pe logodnicul dumitale. Asta e că nu te-am întrebat niciodată. Cum e? Deci văd că te întunici. Fiindcă nu reușesc să mă amuzi. În definitiv să te întreb și eu ceva. Te aștepta cineva la București. Ce a devenit? Cine? Omul care însemna toată viața dumitale. Cum ai uitat-o? Unde e?
Unde vrei să fie? La București. Da. Atunci m-am mai liniștit. Ce-o bunea. Ai o foame de recrut. Da, și dumneata o dispoziție de hepatic. A venit un tovarăș după dumneavoastră, doamnă. Damian! Cine? Damian trebuie să fie. Nici așa. Mergem la malul cu dus. Nici așa. Recunoaște că toată povestea asta a început să devină agasantă. Spune-te la tovarășul, că tovarășa doctor și cu soțul ei dorm. Ce înseamnă asta, bebe? Doarme la masă? Și dacă nu înțelege, îl pocnezi de nu se vede. Te rog. Zice că dacă nu-i dau drumul, sparge uși. Nu, atunci nu e Damian. Dă-i drumul. Da. Cine poate să fie? Bună ziua! Tibi! Ei, da, eu. Nemaipomenit. Dar cum ai ajuns aici? Lasă, fătucă, stăm noi de vorbă. Da, să vă prezint. Mulți ani frumos, pot să o fac și singur. Tiberiu Cezar Sicoșan. Campion al Ardealului. Fost. Fătuca mi-a mâncat șampionatul. Nu se poate, Tibi. Ba vezi că se poate. Nici nu mă miră. Șahul cere o minte limpede și odihnită. Asta e. Cum, și-ai pierdut? Pierdut. Dar ce importanță are? Nu e ultimul campionat, în schimb vei fi fericit. Ba nu vezi fericit când vine să bea o cucută. Tiberiu, te rog. Dar ce-ai fi vrând tu, să zburi ca iedul că te-ai măritat? Fii martor, domnule, că tovarășe nu pot să-ți spun. Eu sunt în șampionat și mă bat ca un leu. Unde? Ca tot Ardealul. Arad, Mediaș, Alba, Sebeș. Și Sebeș. Și rezultatul? 9 maturi, 8 remize și o înfrângere. Și o înfrânge? Cum asta? Am dat dama. Rău, dama nu se dă niciodată. Sfânt, dai calul? Dai mașina, dai tot, dar nu dai dama. Mi-am pierdut mințile și acum îmi cere să fiu fericit. Nu știe siciliana? Ba nu, că atunci când m-a răpus siciliana am jucat. Ce variantă? Dragonul, nu mai joc cât-i hău și bârgău. Indiana veche. Dar cum s-a putut întâmpla? Ce? Poftim, mă întreabă pe mine. De ce? De ce te-ai măritat, fătucă? Dar n-ai primit scrisoarea mea? Ba da. Și n-ai înțeles? Domnule, că tovarășe nu poți să-mi spui, habar n-ai până ne poate să meargă inconștiența femeilor. Dumneata, Fifi, spune că e explicat, te poftim. Dar la nopțile lui nedormite te-ai gândit? La șampionatul lui ratat ai meditat? Lasă-mă, te rog. Dar ți-am explicat, Tiberiu, nu m-am măritat, m-am căsătorit. Adevărat? Da, sigur că da, întreabă-l și pe dumnealui. Și-a fost de acord? Pentru fericirea dumitale. Nu numai a ta, Tibi, și a lui. Atunci ce-ai scris în scrisoare e sfânt? Sigur, Tiberiu, sigur. Și dumnealui n-a avut nimic împotrivă? E destul de curios, dar în sfârșit, dacă așa stau lucrurile, tovarășe, că domnule nu pot să spun, iartă-mă, te-am judecat greșit, îmi fac autocritica, recunosc, e un gest excepțional. Asta, dar nu-i nimic excepțional. Poate că am exagerat când am spus excepțional, în orice caz deosebit. Tovarășe, dă-mi voie să-ți dau acolada. Așa. Și să bem Bruderschaft. Servus te! Reciproca. Da. Și să mănânci ceva, nu? Se poate că de la înfrângere numai într-un post negru duc. Da, stai aici, te rog. Nu șezi bine acolo. Uite, treci aici în locul meu, e de fapt locul dumitale. Așa, iar mie îmi dați voie să mă retrag. Da, te rog, chiar. Servește, Tibi. Înger din raiul lui Dumnezeu, drăguțu. Fătucă, nu poți să-ți închipui chinurile mele. Dar nu înțeleg, Tibi, scrisoarea mea era foarte limpede, foarte explicită. Tu crezi că eu vedeam explicații? Eu te vedeam pe tine? Asta e foarte bine. Da, dar lângă el, nopți întregi, numai imaginea asta o aveam înaintea ochilor. Tu nudă și el gol. Tibi, mă insulți. Într-o noapte am avut un vis groaznic. Se făcea că veneai către mine în rochea albă de mireasă și îmi ziceai: Tiberiu Cezar Sicoșan, joci șah ca o cizmă. Și el, care era cu tine în haine de mire, râdea și zicea: Tiberiu Cezar Sicoșan, ești o mazetă. Și tu dădeai din cap și ziceai: Lasă, Tibi, lasă, uită, vis. Am o rană sângerândă în inimă. Timpul vindecă totul. A doua zi am jucat la Sebeș și m-a răpus. Ia povestește-mi, Tibi, cum s-a întâmplat? M-am așezat la tablă. Da. A pornit ceasul să bată, dar eu numai asta auzeam: joci ca o cizmă, ești o mazetă. Și-am dat dama. Ei, lasă, nu-i nimic. Păi ce? Acum avem înaintea noastră altă perspectivă, altă viață. Ne instalăm la București? Da, cred că da. Ce înseamnă cred? Adică, sigur, după divorț. Care divorț?
Da, după divorț, asta e o altă rană sângerândă. Iau de soață o femeie dezvorțată. În acte. În acte, dar vezi că la arhivă documentul rămâne, cum zice și adagiu, scripta manen. Iar încep, te supără o hârtie. Asta nu e o hârtie, asta e o diplomă cu peceți. Nu te înțeleg. Și nici pe el. De ce? Socoate și tu. Stai cu o mândrețe de fată. Tibi, iar mă insulți. Nu că eu nu vorbesc de tine, de el. Dracul înțelege. Cine știe? Poate că nu-i plac? Dar mă rog frumos, cine e el să nu-i placi? Te plac eu, care am răpus tot Ardealul, afară de sebe, și nu-i placi lui? Dar ce-i, mă rog frumos, el? Feciorul, Marie, Terezia, prințul de la Sarajevo? Te rog. Că mă duc să-l întreb. Tibi, te rog, stai. Dar gândește-te, poate că are omul pe altcineva. Pe cine? El privește. Fiecare cu belelele lui, vorba lui Damian. Ăsta cine mai e? Damian, președintele sfatului de aici. Și tu ce treabă ai cu el? Suntem prieteni. Tu și Damian? Ce te miri, e un om fermecător. Și astăzi după amiază ne ducem la malul cu Duzi. Ce să cați acolo? E un lac sărat. Și Damian are intenția să organizeze la început experimental un preventoriu antireumatismal. Pentru asta însă trebuie mai întâi prelungită șoseaua. Ce șosea? Am fost alaltăieri și am văzut-o. Este... Cu cine ai fost? Cu Damian. Mai sunt 11 kilometri, se face racordul la cazanele și se prelungește prin comună. La anul trece și pe aici. Asta spunea și Călinoiu. Care Călinoiu? Inginerul. Ce inginer? Lucrează la o rezărie, după amiază merge cu noi. Călinoiu? Da, sigur că da, și Pleșa. O să ți-l prezint și ție pe Pleșa, e un tip nemaipomenit. Și dumnealui închide ochii, ori doarme de-a binelea. Cine, Tibi? Mă rog frumos, soțul. Tibi, drag. Și dumnealui nu are nimic împotrivă. Îi umblă soța cu toți inginerii și el tace ca mutul, mă rog frumos. Tiberiu. Dacă așa îi dictează morala... Tiberiu, te rog, potolește-te, o să te aud. Eu de ce vorbesc? Pentru ca cine are urechi de auzit să audă. Dacă așa îi dictează lui conștiința, îl privește. Dar la mine s-o gândit. E, asta e bună, la tine, de ce? Sigur, cu Tiberiu, Cezar, Sicoșan nu merge așa. Noi nu suntem învățați cu abțăbilduri. Una e ce vorbim prin ședințe, mă rog frumos, egalitate, dar acasă soața să fie soață. Auzi dumnealui prieteni, prieten să-ți fie unul singur, soțul, că de-aia ți bărbat. Tibi, mă insulți pentru a nu știu câta oară. Și vorbești despre niște oameni pe care nici nu-i cunosc. Nici nu vreau. Niște oameni admirabili. Dar cum îndrăznești? Ia priviți ce pește afumat am pescuit la cooperativă. Uitați-vă. Marina. Dați-mi voie să vă prezint pe logotnicul meu. Tiberiu Cezar Sicoșan. Dar ăilalți unde sunt? Care? Parcă vorbea de mai mulți. Dumneavoastră e Muchi, cea mai dulce fată de pe lume. Logodnica soțului logodnicii dumitale. Da, exact, adică soția mea. Marina. Domnule, că tovarășe, nu pot să-ți spun. Și de ce, mă rog frumos? Ținuta morală în care te prezinți în fața logodnicii mele. Aud? Și eu în calitatea mea de șampion, nu? Ăsta e șahistul? Da. Păi bine, suflete, de ce nu spui așa? Vino să te pup că ești dulce. Da, domnule. Nu se poate, trebuie să te țuc. Domnule, îi sprăvește. Dacă nu te țuc, mor aici. Și îi sprăvește cu această comportare. Cum e comportare? Hai, cu țucat, cu ce? Ce să faci? Privată de respect și destrăbălată. Și asta mă spui față de soția mea? Ascultă-mă, dinastie romană. Domnule. Ascultă Vespasianus. Nu mă cheamă Vespasianus. Fifi, expediază-l pe insolent, că altfel îl Tu știi din ce pricina a căzut Imperiul Roman? Isprăvește, Nichi, isprăvește-te, nu implor. Din ce cauza a căzut Imperiul Roman. Nu știe. Alea iacta este. Îi iar 2 perechi de palme împăratului să știu de bine că ajung în groapa cu lei. Terminat. Muchi. Mă rog frumos, dacă tu nu vrei, mă abțin. Dar să știi, domnule șahist, că în principiu ți l-am dat. Hai, Muchi. Imperiu, vezi unde ai ajuns. Hai, termină, Tiberiu. Orice răbdare are o limită. Dar nu te mai recunosc. Eu nu m-am schimbat. În schimb, tu caut și nu găsesc cuvântul. Stai că l-am găsit. Descompunere. Am o vagă impresie după glasul dumneavoastră bine timbrat că aveți oarecare nemulțumiri. Nemulțumiri. Domnule. Iar? Domnule. Că tovarăși nu pot să-mi spui, știu. Te-aș ruga totuși unele lămuriri. Din nou. V-ați îngăduit, domnule dragă, să luați în custodie o fătucă. O fătucă? Nu cunosc termenul, domnule, îl resping. Și-o găsesc scufundată sub ochii dumitale în cea mai adâncă mocilă. Damian, Călinoiu, Pleșa, o întreagă listă de ingineri și zootehniști care o plimbă și o poartă cât-i ziua de mare. Și seara. Și seara. Da. Sunt de partea dumitale, domnule. Ai perfectă dreptate. Condamn această atitudine, domnișoară, o veștejesc. Țin însă să amintesc că niciunul din cei citați nu este prietenul meu. O colegi problema ca să te absolvi. Dar domnul care locuiește sus, al cui prietene?
La cine se referă, dragă? La Nichi. Domnule, că tovarășe nu pot să-ți spun, Nichi e într-adevăr prietenul meu. Păi dacă-i prietenul dumitale, învață-l să se poarte în lume, că nu-i în junglă. Dacă vrea să-și sărute soața, să o sărute acasă, nu în public. Să sărute? Cine să sărute? Ei, Nichi cu nevastă sa, nu vezi, Tibi, că ești stupid? Stupid? Eu stupid? Lasă că nu e stupid degeaba. Își săruta Nichi soția? Dar ce n-are dreptul să o facă? Aici, domnule dragă, în ochii mei. Nu se poate. Ba, se poate, uite că se poate. Și n-am dreptul să spun. Hai! Atunci se schimbă lucrurile. Nichi! Potolește-te, Bebe. Vă înțeleg indignarea, domnule. Nichi, e adevărat ce susține dumnealui? Cine e Vespasianus? Fără invective, domnule. Împăratul spune multe, dragă. Da. E adevărat că ai sărutat-o pe soția dumitale? Dar ce importanță are, fion de înțeles, Bebe, nu te amesteca. Are dreptate tovarășul. Dumneata vezi zis de Damian, de Călinoiul, de ceilalți. Eius de înfarine. Răspunde, Nichi, e adevărat că ți-ai sărutat nevasta aici, în ochii lumii? Bine, mă, Nerone, mă, de ce bași pile? Nu spune numai dumnealui, te-a văzut și Fifi. Mai ai văzut și mea-ta? Da, sigur. Atunci se poate. Asta e tot ce-ai să-mi spui? Lasă-l, Nichi, ce să te apuci să-i dai socoteală? Are dreptate, ce o să mă apuc acum să-ți dau socoteală? Nicoloie, ai încurcat-o. Hai, mă, nu! Nu-i Nichi! Dați odată! Hai încurcat. Nichi! Poftim. Muche! Nichi, să-ți fie rușine, Bebe, monstrule! Fără invective, domnișoară. Potoliți-vă, vă rog! Astea două palme sunt numai începutul. Nu e o metodă justă, mă opun categoric. Taci, Caligula! La ce oră avem tren? Mâine dimineață. Hai, Nichi! Hai, Muche, hai! Revin, deci. V-am încredințat... Da, Fătucă, am auzit. Nu crezi totuși că exagerezi? Nu. Și că abuzezi de nervii mei? Să restabilim o situație. Mi-ai încredințat mie vreodată ceva? Dumneata, domnișoară Fifi, confirmi? E îngrozitor. Ce e îngrozitor? Totul prin indecență. Vezi unde ai ajuns, Fătucă? Comunică, te rog, acestui domn că dacă mai întrebuințează o singură dată acest termen care îmi jignește timpanul, urmează și alte sancțiuni. Nebunesc, Fătucă! Perfect. Vezi această hârtie, domnule? Știi ce reprezintă? Certificatul de căsătorie. Acest certificat a avut până acum o existență iluzorie, un petec de hârtie. Din această noapte îl traduc în viață. Mă spânzur. Ne va purta noroc, rămâne frânghia. Nu vă fac această plăcere, mă răzbun. Vă ucid. Se poate, dar mâine, la noapte, ușile vor fi încuiate. Ești cinic. Sunt practic. Și acum un sfat. Sunt informat că în fundul grădinii e o fântână cu amoraș. Scoți o ciutură de apă și ți-o verși în cap. Ai auzit, Fătucă? Du-te, Tiberiu, te rog, te implor, du-te. În fund, ați spus? În fund. Mulți am. Dacă nu mă întorc într-un sfert de ceas, să știți că m-am țăpat în fântână. Bravo, domnișoară, bravo! Pentru ce? Pentru logodnicul dumitale. Lasă-l în pace. E solemn, Ești îngrozitor, e grav, ești e moral, insuportabil, ești odios. Da. Mă întreb, ce te-a putut atrage la el? E cinstit. N-avem probabil aceeași reprezentare a cinstei. Probabil. Acum însă nu mai doresc decât un singur lucru. Să divorțez. Să divorțez imediat, să termin. N-am terminat siciliana. Spune că ți-a ieșit numirea. Numai a mea. Nu pot să mă declar mulțumit. Ar însemna că ai jucat jocul numai pentru mine. Ar urma să fiu singurul care câștigă. E atât de bine să știi să pierzi. Să-ți rămân deci recunoscător. Nu pot îngădui. Ești făcut numai din orgoliu. Care om nu le are. Ai mai uitat un lucru. Mai e cineva. Cine? Cine? El. Nu pot să-l abandonez. Am început siciliana și pentru el nu-l pot trăda. Te detest și îți voi arăta că divorțez. Când? Mâine. Mă îndoiesc, nu se poate. Vrei să-ți arăt că se poate? Și un știi moment, de ce nu se poate? Știi de ce nu se poate? Fiindcă nu o dorești. Da, mai chemat Pipi, ce? Spune-mi, te rog, Nichi, Da. cum să fac să divorțez? Nu, eu știu cum M-am reîntors. Răspunde-te, rog, Nichi, vreau să divorțez. Ține însă seama că eu mă opun, că eu nu sunt de acord. Trebuie să fii. Taci, Vespasianus. Te omor. Să nu te atingi de el, că-ți scot ochii. Tovarășul Damian. Și vă rog, liniștiți-vă. Spune-i să intre. Cine? Cine? Tovarășul Damian. Păi de unde? Că n-ai spus că a venit? Păi n-ați înțeles, dumneavoastră. V-a trimis telegrama asta. Să spune că a venit la sfat pe numele dumneavoastră. Ce e asta? Ia, ce ai rămas așa? Ce este? Sosim de seară cu acceleratul. Mama, tata și Anton. Suntem în aer. Când sosește acceleratul? La 11:40. Suntem copii morți. Ce facem? De ce? Cum de ce? Vin bătrâni și găsesc aici tot circul, maimuțe electrice și copiii pe sârmă. Răspândirea? Unde? De camuflare. În sat nu se poate, Fifi.
Nu, ce explicație să dai? Și până mâine niciun tren, camuflare la locul crimii. Cât o de avem? 4, 2 sus, 2 jos. Atunci să împărțim efectivul. Nea Anton sus, camera din stânga, soții Valsamache senior tot sus, camera din dreapta, cu vederea în parc perfect, noi căsătoriți o cameră. Domnule! Împărate, n-ai cuvântul! Și dumnealor doi, Muchi și Nichi, cealaltă. În definitiv, cel care locuiește aici cu drepturi legale sunt eu. Deci eu hotărăsc dumnealor doi, cealaltă. Nu, stai că a rămas împăratul de călăuță. O luăm din nou, stai. Nea Anton sus, camera din dreapta, soții Valsamache senior în stânga. Da, Nichi și Muchi jos în camera mea. Da, iar camera în care stă Fifi o împărțim în raport cu drepturile legitime. Adică titulară Fifi, de la această oră și până la ora 11 fix, împăratul, în calitatea lui de logodnic. Da, vine de la drum, e obosit, de să se odihnească, da, sigur. Iar de la 11 înainte, Bebe, în calitatea lui de sos legal. Domnule! În această formulă, aparențele sunt salvate și nici legea nu-i călcată. Împărate, n-am ce să-ți fac. Dura lex et lex. Iată-mă, Fifi a ajuns în situația unui erou din dramele ibseniene. Ce tot spui, Nicolae? Da, am pierdut o prietenie la care țineam și m-am ales cu alta pe care n-am dorit-o. Crimă gratuită. Nicolae, e de vis sinistru. E pentru prima oară în viața mea când îmi vine să-mi iau la palme. Hai, du-te și te plimbă. Bine, mă duc în neam. Interesează-te, te rog, la ce oră sosește trenul? Așa e, da, mă duc până la gară. Ciao! La revedere. Nu înțeleg nimic din ce spune. E amărât. De ce? Povestea cu Muchi. Care poveste cu Muchi? Cu Bebe. Care cu Bebe? Vai, Tibi, când ai să pricepi și tu un lucru de la prima vedere? Povestea cu sărutatul. Și ce-i dacă a sărutat-o? N-are omul dreptul să-și sărute nevasta? Numai nu în public. Bine, dar Muchi, cine e, știi? Cine să fie? O fătucă și ea. Da, așa e, Tibi. Ai dreptate. Dar tu ce faci acolo? Nu pot înțelege în ruptul capului cum a fost de-am dat dama. Fiindcă vezi tu, fătucă, eu am jucat tura pe D4. E limpede? Da, Tibi. Albu răspunde cu nebunul la G8. Mut eu pionul din G6, mută el tura. Urmărești ce faci? Urmăresc. Da. Aș vrea să te întreb ceva. Întreabă. Când ai primit scrisoarea mea, te-a supărat rău? Foarte. De ce, Tibi? Că ziceam, o clipă, n-am mutat tura, regele. Bine, Tibi, dar eu altceva te-am întrebat. Ce, nu ți-am răspuns? Nu. Dar ce ai întrebat? De ce te-a durut? Păi cum să nu mă doară? Să mi se întâmple mie așa ceva. Altora mai înțeleg, dar mie cum? Da. Dar tu, când ai aflat că a intervenit altcineva în viața mea, nu ți-ai pus întrebarea dacă n-a fost și din vina ta? Nu. De ce, Tibi? Fiindcă eu te-am respectat. N-a fost nici nebunul, tot pionul. Ce înseamnă că m-ai respectat? Bărbatul e dator femeii credință, fidelitate și sprijin. Și dragoste, nu? Și dragoste, singur. Ei, gata, ușa. Nu pricep cum de-am pierdut și basta. M-am gândit în ultima vreme la multe. Păi, spunem și mie. Femeia și bărbatul trebuie să-și împărtășească toate gândurile. Vezi, Tibi, se petrec în jurul nostru atâtea fapte. Unde, dragă? Cum unde? Unde te uiți? Au loc atâtea schimbări. Vezi, sunt aici numai de 2 săptămâni. Mă uit în dreapta, mă uit în stânga, mă uit la oameni. Au învățat să se îmbrace mai bine, să mănânce mai consistent, să-și caute sănătatea, să asculte muzică, să se odihnească. Tu nu crezi că omul trebuie să și iubească mai frumos? Ba da, fătucă. Tu ce crezi prin iubire frumoasă, Tibi? Morală. Da, morală, evident. Dar tu ce înțelegi prin morală? Dacă 2 oameni se plictisesc de moarte, dacă n-au ce să-și comunice, dacă n-au avut niciodată ce să spună, crezi că iubirea lor e morală? Dacă 2 oameni târăsc după ei ghiulelele unei vieți de obișnuință, încărcată de toate prejudecățile, oboselile sau maniile, crezi că iubirea lor e morală? Nu pricep. Dacă 2 oameni se îngăduie, se suportă și asta cu dificultăți și eforturi, crezi că iubirea lor e morală? Mă rog, câți ani ai tu, Tibi? De 26. Și eu? 23. La ce te gândești? La nimic. Ce frumoasă ești. Sunt frumoasă? Foarte frumoasă. Și-ți plac? Grozav. În nopțile când mă zbuciumam, îmi ziceam... Ce-ți spuneai, Tibi? Îmi ziceam, Tiberiu, Sicoșan,
Mare măgar ai fost să scape așa mândrețe de fătucă din mână. Așa ți-ai spus. Așa, dar acum nu mai scapi. De ce, Tibi? Fiindcă acum toate salve. Da? Ce s-a schimbat? Acum ești măritată. Da, dar nu cu tine, cu el. Da, da, ele nu mă ajung tu. Titularul eu sunt. Te rog, Tiberiu. Titularul eu sunt, așa. Tiberiu, Tibi. Nu? Tiberiu! Adună-ți lucrurile. Cum? Bagă-l în rucsac. Păi... Închide-l, puneți haina și rucsacul. Și acum pleacă, pleacă, Tiberiu, te rog. Nu-mi spune nimic, niciun cuvânt. Peste 20 de minute prin trenul, gara e aproape. Du-te, Tiberiu, te rog. Stai. Fă-mi un ultim serviciu. Da. Da, lasă biletul ăsta. E în drumul tău. Te rog, te rog, nu mai spune nimic. Nu, e mai bine așa. E mult mai bine. Și nu o să ne mai vedem niciodată? Nu, Tibi, nu. Niciodată. Acum taci. Lasă-mă să te conduc până la șosea. Vino. Nimeni. Asta ce e? Jurnalul. Scrie, domnișoara Fifi, scrie. Azi dimineață, prima vizită la spital. Am pus halatul și m-am simțit stingheră, intimidată. A venit apoi medicul șef și am trecut prin saloane. Atmosferă civilizată și o baie tonică de lumină. Dumneata aici, bebe? Da. Conform programului. Da, adevărat. Da. Îmi iau în primire postul legal și vom folosi timpul ca să reluăm discuția și să punem lucrurile la punct. Nu mai divorțez. Zău? Nu crezi că era obligatoriu să mă consulți și pe mine? Nu. Să te întreb altceva. De ce te-ai răzgândit? De la prânz până acum au intervenit multe. Ce anume? În primul rând, sosirea logodnicului dumitale. Și cu ce modifică situația? Exista și înainte. Acum l-am cunoscut. Și? Un imbecil. Te rog, chestiunea asta mă privește numai pe mine, nu? Eroare. Cum nu mă privește exclusiv pe mine? Nu. Dacă acum 3 luni, de pildă, îți era îngăduit să-ți legi viața de primul idiot, erai liberă să o faci. Acum este altceva. Ești viitoarea mea fostă soție. Nu pot admite ca viitoarea mea fostă soție să devină soția unui idiot. Nu-ți dai seama ce o să spună lumea? Cum o fi fost primul dacă l-a părăsit pentru ăsta? Lasă-l în pace și uită-l. Nu mai există. Unde l-ai dat afară? A plecat. Sper că pentru totdeauna. N-am încheiat tranzacții provizorii decât o singură dată, cu dumneata. Am memorie. Dumneata, în schimb, văd că uiți. Ce ne-am uitat? Există un om. Unde? Cum unde? La București. Așteaptă. Singurul om care te interesează. A fost, nu. Dar ce s-a întâmplat? Nimic. Ce răspuns este? Am o vagă impresie că mă înșală. Vai, imposibil. Cred că mă înșală. Glumești. Am certitudinea. De unde? Mi-a mărturisit-o chiar ea. Păi unde? Când? Adineauri în camera mea. E bine? Nu e bine. De altminte, la ora asta nici nu se mai află aici. Dar unde? În tren. A plecat? Nu, am dat-o afară. Bebe, te rog. Dar sunt totuși lucruri cu care nu ne putem juca. Vei fi de soția mea și nu numai conform sicilianei, ci de fapt și de drept. Și de ce? Ce te-a făcut să iei decizia asta? Câteva argumente. Nu-mi displaci. Ai o conversație agreabilă. Ai băgat de seamă. Te îmbraci cu gust. Fac efort. Ai o oarecare grație. O chestiune de gust. Te miști frumos. E o problemă esențială. Faci, cred, în lume o impresie. Dar de unde sunt timidă? Și corectează. Vai, și din ce vom trăi? Voi încerca să fac ceva. Mi-a ieșit numirea, să văd în ce constă. Mă voi strădui să găsesc un loc ferit. Știi, câteva ore pe care vrei, nu vrei, trebuie să le faci. Da. Înseamnă că o să o ducem foarte rău. E și bătrână. Da, am uitat. Și vom călători. E poate singurul lucru pentru care merită să trăiești. Unde vom călători? Oriunde. Vezi, fată dragă, cartea asta? Da. Scrie pe ea mersul trenurilor. Dar știi dumneata ce e? Un ghid. Nici nu mă așteptam la alt răspuns. Nu e un ghid, fată dragă, sau nu e un simplu ghid. E un avampost al necunoscutului. Știi ce e o agenție de voiaj? Da, o întreprindere. O antenă, o trambulină spre infinit. Vom umbla, vom vedea orașe. Cu ce bani?
Vom hoinări pe străzi necunoscute, în orașe necunoscute, unde nu riști să te întâlnești cu un coleg de birou care să-ți amintească, nefericitul, că ai lăsat lucrări neterminate. Evident. Și odată pe an vom încerca, trebuie pus bătrânul în frigare, să facem o croazieră. Spuneai că nu-ți place marea. Detest marea, dar ador porturile. Acum trebuie să sosească bătrânii. Stăm cu ei aici câteva ceasuri și mâine dimineață plecăm la București. Ai face bine să strângi lucrurile ca să nu întârziem. Avem un tren mâine la 10:10, nu, dar asta este prea devreme. Și altul la 12:05, ăsta este. Inutil, bebe. Nu face planuri. Nu plec. Cum nu pleci? Simplu. Eu rămân aici. Cum aici? Aici. Până când? Nu știu. Dar cred că pentru foarte, foarte multă vreme. Glumești. Nu glumesc deloc. Ce să faci aici? Te-ai gândit? Ce-i gălăgia asta? Am să întreb. Domnule dragă! Iar dumneata, domnule Tiberiu. Și domnișoară Fifi, că tovarășe nu pot să spun. Ce s-a întâmplat iar? O catastrofă, domnule. Mi-ai dat să-ți duc biletul, domnișoară Fifi. Da, și? Și atât am cătat, și atât am umblat. Da, până ai pierdut trenul. Adevărat? Mai rău, personalul de 11 și 20 a fost suprimat până la 1 septembrie. E 1 septembrie? Nu e. Și am rămas pe peron. Dar gândești că numai eu? Haide. Hai, nu te mai zmiorcăi și intră odată, pătrunde. Și fătuca asta, căruia îi zice Mochi. Da. Am găsit-o pe peron, domnule. Stătea și plângea, domnule dragă, de ți se rupea inima. Da. Cum să lași fătuca noaptea fără o crotire? Am luat-o sub aripa mea, dar vezi, domnule dragă, nu mai găseam drumul. Noroc că n-am fost singuri, s-am fost doi. Da, de vorbă. Lasă acacut. Gata, nu mai plânge că trece. Nici nu știi, domnule dragă, ce bine îmi pare că am găsit-o. Te lasă, nu mai plânge ca proasta în biserică. Nici nu știi... Nici nu știi ce fătucă inteligentă. Mie îmi spui. Domnule Eugeniu. Divi. Mochi. Divi. Ea mi-a dezlegat problema. Ea o găsit soluțiunea. Bravo. Atunci duceți-vă în parc, am de vorbit cu Fifi. Mai hai, Mochi. Da, hai. Da, mai să spun. Da, lasă. Ascultă, Fifi. Te rog, ascultă-mă, fii cu minte. Cum ai să rămâi aici? Te-am prevenit că sunt încăpățânată. Absurd, ce-ai să faci aici? Cum ce-am să fac? Profesiunea mea. Profesiunea dumitale. Mi-o iubesc. Te privește. Poți foarte bine să o faci la București. De ce să mă impun într-un loc unde sunt deprisoși? Să nu rămân aici, unde e nevoie de mine. Da. Și unde o să locuiești? Într-o casă. Cu pământ pe jos? Habar n-ai, cu parchet. Deși nici lucrul ăsta nu e esențial. O să-mi dea o cameră, o să-mi o mobilez după gustul meu, o să-mi aduc acolo mica mea menagerie și ceasul cu cuc. În primele 3 luni o să-mi iau din leaf un aparat de radio. În următoarele 6 un televizor. Uite ce frumos e. Hai, ce nu faci? Ieși în curte. Văzduhul e îmbălsămat de regina nopții. Ascultă ce liniște dumnezeiască. Da. Și bucolică. În curând vor cânta cocoșii, dar tot foarte curând va veni toamna cu ploi și noroaie. La anul va trece pe aici șoseaua. Și pe urmă iarna cu zăpezi îngrozitoare. Peste 2 sau 3 ani vor fi și pe aici pluguri pentru curăța drumurile. În 10 va fi pretutindeni în asfalt. Dacă e, sigur că 10 ani. Iar în 15 ani, la malul cu dus sau la cazanele, nu, cred că mai degrabă la cazanele, va fi un aeroport. Și mai departe? Mai departe, ce aștepți? Anul 2000. Ce? Da, anul 2000. Știi ce vârstă voi avea atunci? 65 de ani, vor spune oamenii. Știți de când e tovarășa doctor la noi? De 40 de ani. Mă vor cunoaște toți, voi fi însănătoșiți 10 și 10 de mii de oameni. Bașca, ceilalți pe care o să-i omori. Fifi, ai nebunit, ești nebună de legat. Nebună eu? Uite, vrei să-ți demonstrezi? Vrei un arbitru? Imediat, stai, un moment. Nicolae! Îți fac numai decât dovadă. Te lămuresc să mai decât. Ce, dom'le, ce s-a întâmplat iar? Ai aflat, domnule, ultima bombă? Știu, s-a întors în Parat. Da, altceva. Domnișoara rămâne aici. Unde? La Râpele. Da, la Râpele. Domnișoara și-a descoperit vocația. Medic la Râpele. Ce spui de asta, Nicolae? Și de ce te miri? Vezi? Cum să nu mă mir? Păi ce ți se pare atât de extraordinar? Știi că și pe mine mă bate gândul să rămân? Zău, Nicolae. Să vezi ce se întâmplă. Adineauri am fost pe la gară să mă trezesc când vine trenul. Văd lumina la Damian. Zic, ia să intru să aud ce mai e nou. Mă vede Damian, zice, gând la gând, tovarășe. Știi consultația pe care mi-a dat-o cu privire la contracte? Just, am controlat. Și faci o pauză. Dacă te-ai gândit să rămâi la noi, că aici posturi sunt și nevoie de oameni, ce să mai vorbim. Stai, că n-am terminat. Face o pauză și adaugă. Și cu privire la examene, n-are importanță, le dăm și mai târziu. Ia stai puțin, să zic că așa. Rămâne domnișoara Fifi. Rămâi și tu. Da, rămân și eu. Așa. Da. Am înțeles. Ce ai înțeles? Nicolae, ai încurcat. No, stai mă. Ce înseamnă asta? Ce a fost asta, Bebe? Nu mai înțeleg nici eu.
Nu mă mai cunosc. Nu dai seama, a plecat Muchi și nu mi-a părut rău. Mi se pare o singură clipă că Nichi rămâne aici pentru dumneata și îmi pierd controlul. Nu dai seama că Te rog. 6, opri bătrânii. Cum? Mânca iar mama, mânca iar mama de funcșor. Că nu i-am mai văzut mama de atâta vreme. Ce faci, bebe? Ia să te văd cum arăți. Oh, arată bine. Și ea mânca oar mama, ce dulce e și ea. Ce faci, fiță? Bine. Amândoi arată bine, le priește. Ce mai e nou prin Toate bune, pe păvăloiul l-a dat afară de la industria ușoară. Altceva să vă spună tache. Păi dar nu, stai, nu așa, bebe. Ia vino tu lângă mama. Tu știi ce zi e astăzi? Stai, că nu-i spune. Să vedem dacă știe. Ziua ta, puiule. Să trăiești, mamă, să-ți trăiască. Să ne trăiești la toți. Taică, dacă vrei acum să-i spui numirea ta. Să-l săruți, bebe, că nu știi că ți-a zbătut bietul taică tu. A fost și la ministru. Păi cine a mai scăpat de gura ei? Dar și unde am fost numit? Asta nu știu. Răspunsul e aici, în plic, și încă nu l-am deschis. Eu nu l-am lăsat, eu i-am spus nu deschide, taiche, să fie surpriză. Hai, deschide-l. Dă-i drumul. Vă aducem la cunoștință că în urma intervențiilor și a insistențiilor dumneavoastră și a insistențelor de a nu fi despărțit de fiul dumneavoastră, pe data prezentei decizii ați fost eliberat. Postul de director în Ministerul Agriculturii și numit administrator la stația de montă din Comuna Râpele. Nu se poate. Ei, uite că se poate. Cine semnează? Ministrul în persoană. Bebe. Văzuși nei ca Antoane. Da, taiche, vorba ta nu mai seamănă cu ce a fost altă dată. Azi ți se pare că e simplu, poate să fie complex. Și ce e complex poate să fie foarte simplu. Bravo, tache, hala. Ce vrei, femeie? Ce vrei? Bine și-o mai bătut joc de tine. Uitați-vă la el. El și stația de montă. Lasă, mamă, că ți se urcă tensiunea. Acum ce facem? Ce facem? O să ne gândim. Duceți-vă și vă culcați. Da, să vedem mâine. Da, pe aici, vă rog, pe aici. Nu, vă rog, ca la dumneavoastră acasă. Poftiți, ca la dumneavoastră. Dumneata știi, domnișoară Fifi, cum se înscrie ziua asta în istoria vieții mele? Sub ce titlu? Ziua dezamăgirilor. Ce pot să spun? Ce pot să fac? Un singur lucru. Sunt obosit și mi-e somn. În odaia mea sunt 3 oameni, n-am unde să mă culc. Să ne imaginăm că suntem 2 călători necunoscuți care trebuie să împartă aceeași coșetă într-un vagon de dormit. Sunt atât de obosit și aș vrea să dorm. Să dorm. Perfect. Atunci ca în trenuri. O să te rog să ieși o clipă afară pe culoar să mă schimb, da? Da. Nu știu de ce am impresia unui tren care merge înapoi. Da, dar știu cu știu e miezul nopții. Dar în noaptea asta este pentru prima dată când n-am să dorm aici, cu voi, păpușile mele. Și știți de ce? Noaptea asta este cea mai scurtă noapte a anului. Și țin minte din copilărie o veche poveste. În noaptea asta se arată sânzienele și ies din pământ flăcări acolo unde zac îngropate comorile. Vreau să le văd împreună cu el. Auziți? A venit. Mă așteaptă. Noapte bună. Da, vin imediat. Din fericire, Teresa nu-i prea înaltă. Vin. Dă-mi voie să sting lumina. Sunt atât de obosit. Unde ești, Fifi? Te-ai și culcat? Unde ești? Fifi?
Fifi! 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 Ați ascultat Siciliana de Aurel Baranga, înregistrare realizată în anul 1968. Distribuția a fost următoarea: Tache Valsamache, Grigore Vasiliu Birlic, artist al poporului; Jenny, soția lui, Natasha Alexandra, artistă emerită; Androne, Alexandru Giugariu, artist al poporului; Fifi, Coca Andronescu; Tiberiu, Dem Rădulescu; Nichi, Mihai Fotino; Bebe, Florin Vasiliu; Muchi, Rodica Tapalagă; Tinca, Eugenia Bame; Crainicul, Arman Stambuliu; regia tehnică, inginer George Buican; regia artistică, Sica Alexandrescu, artist al poporului, în colaborare cu Mihai Zira, maestru emerit al artei.